Ia explicăm, cu ce te-ai făcut pe față? Cu de-asta, cu de-asta, cu de-asta, cu de-asta, cu de-asta. Da, cu de-asta nu m-am dat. Cu de-asta, cu... Asta nu se deschide. Ce de... Te-ai fi dat și cu aia? Nu. Aia e ojă, lasă că e mai bine că nu s-a deschis. Aia dacă dai pe față, ai încurcat-o. Dar de ce te-ai făcut pe la ochi? Pentru că nu era nimeni pe aici. Și ai zis că acum e momentul. Și... Dar ce ți-ai făcut pe față? Ce? Pe aici, ce ai? Ți-ai făcut mustăți? Da. Păi de ce ți-ai făcut mustăți? Pentru că m-am dat cu cine vroiai să semeni? Cu de-asta, cu de-asta. Ce? Cu cine vroiai să semeni? Cu nimeni. M-am dat cu de-asta. Nu îl mai deschide. M-am dat și cu de-asta. Cu ce mai m-am dat? Cu ăsta nu m-am dat. Lasă-l, nu te mai da. E foarte rău că te-ai dat cu astea ale mele. O să te șterg foarte greu acolo la ochișori. Ai vrut să te faci pisicel? De-aia te-ai dat cu ele? Da. Și ești mândru de ce ai ieșit? Da. Ia uită-te în oglindă să te văd. Aici, uite. Îți place ție așa? Da. Și nu te mai dai altă dată. Acum ai văzut cum e, dar altă dată nu te mai dai, da? Asta cum să... Pe ce să dă? Ăla e strugurel. Și Da. se dă pe buze. Dar nu te mai dai cu el, da? Acum mergem să ne ștergem. Bine? Da. Și după aia ne dăm cu ăsta. Da. Eu singur. Da, ai deschis tu sertarul singur? Că era blocat. Nu era blocat. Nu era blocat? Nu, era foarte de deschis. Așa, și? Ce ai zis? Și când l-am văzut, am luat de ăștia. De asta, pe asta, pe asta, pe asta. Și te-ai dat cu toate? Da. Cu toate ale tale. Da, înțelegi că nu e bine, da? Cu parfumul de ăsta nu m-am dat, că ăsta e pentru copii. Ăsta... Aici. Rimel. Ce e? De la negru, care se dă pe gene. L-am dat pe gene. Și atunci, stai să